înseamnă a insista. A insista. Și în context se folosește așa, el a stăruit să-l ascult. Adică a insistat să stau de vorbă cu el. Asta este a stărui în limba română. Dar acest a se stărui de acum cu si acesta, sigur că este, așa cum spune doamna, o calchiere de limba rusă după starața. Însă, la noi, de acum, ca să nu folosim această calchiere, nu spunem eu mă stărui, dar eu mă strădui. Dar nici aceasta nu este o variantă foarte bună și pentru toate situațiile. Eu o să vă spun ce înseamnă a se strădui. A se strădui, în dicționar, dacă aveți un text, puteți să verificați, înseamnă a depune un efort foarte mare și de lungă durată. Asta înseamnă a se strădui. Prin urmare, dacă zic eu mă strădui să deschid sticla asta și nu pot, n-are niciun haz să spui asta. Nu e de lungă durată. Sau, și cu un efort foarte mare. Sau, rusește, noi putem spune, pastarai să ne șumeti. E cum, străduite să nu tropăi. Niciun fel de strădanie. Există și substantivul strădanie, care înseamnă muncă mare și de lungă durată. De aceea, în loc de eu mă strădui să scriu frumos, sau eu mă strădui să, eu știu, să nu întrântesc ușa, aici avem altele. Deci, și poți să-i spui, încearcă să nu trântești ușa, fă așa ca să nu fie zgomot, vezi să-ți ajungă bani, nu neapărat străduite să nu mănânci așa de mult înghețată. Deci, de fiecare dată trebuie să găsim altceva, dar verbul a se strădui numai în rare cazuri se folosește. De exemplu, iată, ne-am străduit să terminăm reparația aceasta în pofida tuturor dificultăților, adică am depus foarte mult efort, foarte multă muncă pentru asta. Asta este diferența, a se stărui și a se stărui în genere, nu e corect. Dar în cazul meu, că noi ne străduim bibliotecare, să invităm la carte, la lectură, asta e de lungă durată, eu cred. De lungă durată, dar puteți să mai evitați. Eu, deci există dacă vreți să verificați, scriți în internet, a se strădui, dați în orice motor de căutare. Și o să găsiți exemple în text, numai cu extensiunea MD. În România nu se folosește deloc aproape. Cuvântul străduie, nu? Foarte rar. Este, dicționarul D, deci nu este un cuvânt curent în vorbirea curentă. Noi totuși... Poftim? Care îl folosesc? Păi am încercat să... Noi facem tot posibilul, avem planuri, se poate vorbi altfel. Mai întrebați dacă aveți. Pur și simplu, în limba rusă se spune foarte des, ia staraiu, se on staralsa și de acum ne influențează.